Bucuria vine din lucrurile mărunte, liniștea vine din suflet, căldura sărbătorilor vine din inimile noastre. Frumusețea iernii vine odată cu albul fulgilor de nea, presărați peste gândurile noastre cu dulcele ecoul datinilor, cu imaginea în suflet a celor dragi. Programul va fi deschis de către grupul Jenilor, coordonat de domnul profesor Neli Iscu, și vor prezenta un obicei străvechi, care din păcate astăzi nu se mai practică, jeanul. Cu jeanul copiii umblau în ziua de ajun de Crăciun și prezentau printr-un teatru folcloric triumfarea binelui. Să-i urmărim! Și la
Fără-n capăt de scăpat, ah, prea mare capitane, azi mă văd în mâinile tale. Și mă plec am ruga că-ți văd avan cât de mult să-mi dai drumul rând. Altele cu zâmbdăre să-mi par la copiii tăi. Și-n acum mudele să mă scape de vele. Păi bine, frate, și eu libertatea îți voi da, dar mă tem că cineva de la Domnie mă va afla și singur mele la mă căpăta. Iată că pe te-am sfat, ce de la Domnie nu va fi afla. Când popa va veni, pe mine mă va brăgoslovi, cu santinele vei schimba, eu arma de rost o voi lua și pe ușă voi ieși fără a mai zbori. Aleluia, aleluia! Părinte Sfinție mea ta, ia-te sleagă dreapta mea, să fac cruce, să mă întind, să mor ca un creștin. Nenegat să fii tu fiule de mâine cu care nu te vine nici capul după care, cine după mine se va lua cu capul de blada și împărăția cerului nu mai intra, aleluia. Rămâi, Doamne, la Domnie, căci o plec la haiducie. Rămâi, Doamne, sănătos, căci o plec în codrutesc. Capitane, capitane, bagă mâna între pistoare, vei găsi o pungă mare, ia o prave, capitane, să o împarci cu la catane. Și de-ai gând de trădare, să-mi dai patru salintare, că la anul cel de vale, te-ai întâlnit cu mine în cale. Mergi, iene, mergi cu bine, că ai fost venit pentru mine. Mergi, iene, sănătos, mergi pe mâna mea. Mergi, iene, voia ta și Dumnezeu libertatea ta. Ați scăpat și iadul nostru, măi, fraților, voi de ce te prind, voi mați, măi, fraților, căci de el n-o să scăpați, măi, fraților! Deși cealii-l urmărim, măi, fraților! Deși ea să-l nimicim, măi, fraților! Dar și iarul bani-a luat, măi, fraților! Și la cei săraci a dat, măi, fraților! Dar de-acum nu mai poate, măi, fraților! Că e condamnat la moarte, măi, fraților! Măi, zine, îngrozitor, care nu mi-e face o morjură, tu, domniei mele, că te nu mi-ai haiduce bunțile și ne amăre. Domnule Maria ta, pur pe maica precista, cât nu ne-am haiducit, niciun creștin am omorât. Unde vedeam săracul, iute ascundeam barzabul. Îi dădeam cald de călărie și mâncare pe hârtie ca să scap de sărăcie. Dar unde, ori ne vedeam trupul și grecul. Ah, multe mi-ar da sufletul până era suceam gâtul. Și alele, tâlhari pe gâni, cum o să vă prind, să vă dau la câini. Domnule Maria ta, pe ziua nu asculta, că ziua nu vorba cu băca pe doamna Ovala și nicoli va pleca. Domnule Maria ta, nici pe turc nu asculta. Turcul e o fiară veninoasă, ziua te ține de vorbă și n-a de te face ciorbă. Doar tu mă invioane și cu ijicul de captare și brumul de chiribile și toate de acu. Cine dracu te-a îndemnat să ridici brațul și bucat asupra lui Iași din Dragă, Domnul Codrilor, spai la Panaleon? Eu sunt Arhanghe de la Paricaris, de partida noastră sunt trimis. Arată să fie țara și crona voastră, Temita și Codru. Să-i prindeți pe toți cei ce poartă numele de hoți! Să-i spune cu vodă, să nu ducă teamă, că Jeanul e legat! Să-i spuneți că Temita-i goală și Jeanul a scăpat! Păi bine, mă, tu cine ești? Pa ce-am făcut, ce-am făzit? Hulala și milala, sunt cioban din țara mea. Sunt cioban și o duc bine, dar ciocoiu cea cu mine. Într-o țară așa de mică, nu mi-e frică de nimica. Eu pe urs de-l văd în drum, nu mi-e frică nici de cum. Iar pe lup de-l întâlnesc, cu astă bântă mi-l lovesc. Alele! Când eram în munții Carpați, oile pășteau, o doie din fluier ziceam, iar părinții îmi spuneam, ferice e viața mea. Mai tânăr păstor, sunt vidente, de ce nu cânți ca mai de-aia? Ahme, dragă copiliță, o barbă ca o porumbiță, ochii de neviorele mi-au furat mințele mele. Da-ți dovesc? Voi da. Măi, și e nepătul meu, vedea pe-a stângă-l plăcău, român, verde, tras pe aici, căpitan peste haiduci, și-am avut o turmă mare, numai de oiți turcane, și ciocoii m-au trădat, m-au lăsat țărac în sat, primește măceata ta, să mă putorez buna, de acea listărea păgână, care mi-a răpit o turmă. Te primesc măceata mea, să te posturez buna, pe acea listărea păgână, care ți-a răpit o turmă. Și de altul gânduri bune, vină măceată cu mine, și de altul gânduri rele, iată pistoalele mele. Eu am niște gânduri bune, de potere, potere să n-ai teamă, că și ea nu-l va lua seamă. Cine pe mâna lui va intra, cu zilea nu va mai scăpa. Alorul meu, frate, nu știu și eu un potere aici. Mă numesc mai după voastră, vrea să fie amul. Băi, jine, ți-a spus să te lași înfurat, hai să mori cu scap. Ți-a spus să te lași învățit, hai să mori cu șcării. Când nu l-a luat la Domnie, să-ți dau bani și abuție, să te lași de mai duci. Măi, te le fac, te nu le fac, toate pe numele trag. Te le zic, te nu le zic, tot pe numele de haidu. Te nu vrea, te supune, iată moarte, cât ai fost tu arestat, tineret și iar, măi,
de lacrimi am vărsat, de regian, voinice și an, dar de acum mă plâng pe mine, tinere și an, voinice și an, că nu te mai văd pe tine, tinere și an, voinice și an, când de lacrimi am vărsat, tinere și an, voinice și an, făceam o fântână în sat, tinere și an, voinice și an, fântână cu cinci soare, tinere și an, voinice și an, două dulci și trei amare, tinere și an, voinice și an, să dai la dușmanii tăi, tinere și an, voinice și an, unii câini și alții răi, tinere și an, voinice și an, căpitan cu sabia piept, tinere și an, voinice și an, cum te-o ține așa de drept, tinere și an, voinice și an. Nu te teme, copiliță, pe prunele de oțel, sabia n-a pătruns prin el. Și sunt toți geam voinic, eu am arme carabine și sunt roata pentru mine. Noi vă